să-ți iei animalul de la mine de pe stradă. Păi de ce? Păi se sperie copiii când îl văd cu... aia, că dacă știi că e în călduri, de ce nu-l închizi? De ce îi dai drumul? Nu-i place să stea închis. Dacă stă închis, rupe grajul. Ce vrei? Tu când erai în călduri să te-ai închisă, rupeai ușa, plecai cu clanța la discotecă. Ce mă, te iei de mine acum? Eu eram fată cu minte. Erai fată cu minte. Băi, dar să se spunea trompeta, e cu minte ce erai. Ce mă? Ce ai auzit? Bă, ce nesimțit este? Ba, sunt eu nesimțit. Și acum de ce te iei de măgară de-l face animal? Ce s-a făcut ție? Ceva nu s-a făcut nimica. Că mai bine îți făcea că era mai liniștit. Își caută și el jumătatea. Pot eu să mă pun în calea la fericirea lui? Păi de ce nu duci la o măgăriță? Păi probabil și-a găsit una dacă stă pe lângă tine. Mă, nenorocitule, mă faci și măgăriță acum. Stai, fă. Mă, eu te reclam la poliție. Stai, fă, că am zis așa și eu așa să fac o glumă. Nu mai e nicio măgăriță în sat. Ce să fac? Să duc la grădina zoologică din București? Păi la cât e de stătut să aruncă pe girafe.